La Râmnicu Sărat, vremea deosebit de caldă din ultimele zile i-a alungat pe mulți copii și tineri din case. Unii merg la scăldat în apele râului Râmnic, fără să țină seamă că apele tulburi sunt un adevărat pericol. Pompierii atrag atenția că în orice moment scăldatul în râuri se poate transforma într-o adevărată tragedie. Având în vedere temperaturile ridicate din această perioadă a anului, este important pentru cetățeni să conștientizeze faptul că se expun riscurilor în momentul în care se scaldă în locuri nepermise. Astfel, pentru evitarea producerii unor situații de urgență, Inspectoratul pentru Situații de Urgență Buzău recomandă cetățenilor să se scalde numai în locuri special amenajate și autorizate și nu în râuri, lacuri, canale de irigații sau alte cursuri de apă care pot avea malurile abrupte și curenți puternici. Nici consumul de alcool nu este recomandat pentru tinerii care aleg să se scalde în locuri periculoase. Părinții au obligația să-și supravegheze mai atent copiii, mai ales că unele râuri pot fi adevărate capcane. Să nu intre în apă după ce au consumat băuturi alcoolice, nici pe timpul serii târziu sau pe timpul nopții. Să nu intre în apă rece, înfierbântați fiind de soare și să nu sară de pe diferite construcții, poduri sau alte amenajări. De asemenea, recomandăm părinților să își supravegheze permanent copiii, atât în apă, cât și în proximitatea acesteia. Anul trecut, pompierii buzoieni au demarat acțiuni de prevenire chiar pe malul râurilor. Aceștia i-au informat pe copii și tineri la ce riscuri se expun în momentul în care se scaldă în ape neamenajate.